Salutare tuturor și bine v-am găsit în un nou episod pe acest canal. Mereu tu apare aici când eu mă duc cu camera. Mereu apar. Astăzi chiar am un ca episodul. Stai pic. Bă, tu mă enervezi. Pleacă o dată cu mașina ta de nab la condus. Hai, tu, Valea. Trag pani. Mamă, cum am lovit ăsta așa. Deci după mine vine poliția dacă eu calc pe cineva cu mașina, după mine vine, dar pe ăștia nu vine. Adică nu vine poliția că i-a călcat pe ăștia care sunt băi sau pe mine. Nu vine. Da, și... Nu distrus acum undele, nu reușesc să distrus undele. Eu băia de aici, eu mă îndepărtez ca să nu mă băie pe mine. Eu de mici. Hai, mai înghit mult. Stai că vine și poliția pe noi. Ca băbăie mașina. Am reușit și... Oh my god, ia bombă de aici. Vreau să le înghit. Asta e poliția. De fericire. Ia bombe aici. Dansați și voi. Dansează și tu. Îi arunc cu bombe să dansez. Hai bă, de fericire că am reușit să stau mașina de repede. Era doamne, nu. Eu nu cred că au încercat, nu știu. Bă, mai înghit multe bombe de astea. Bă, dar lasă-mă, bă, dată-mi pace. Luați și voi aia de acolo. Ok, gen, o să mă... Sper să nu-mi iau copyright la asta. Sincer m-am gândit-o. Îmi pare rău de pe YouTube. Că să nu mă copyright. Mă întorc în mine cu Facebook și iau un nou audio. Deci aveam 14 bombe, nu, 15, e ca aia spunea. Da, aveam 15 bombe și am înghițit asta mai rămăsese vreo, de-asta, vreo 5 mai rămăsese. Deci am înghițit ceva bombe, stai bă, scuzați că trebuie să mă bag la calcule. Mă bag la calcule. Hai că glumesc eu aici. Aici chiar glumesc, să nu știu câte tări. Da. Ok, m-am întors. Da. Am avut o problemă tehnică. Și a intrat ceva peste mine. În timp ce filmam. Da, asta nu contează. Acum mi-a venit ideea. Bă, trag eu cu tancul. Să vedem câte gloanțe înghite de la tank. Hai bă să testăm. Cred că o să ne ia ceva până iau eu tagul ăla, vă spun eu că ne ia ceva. Da, dar cred că soară pe video. Nu vreau să fac un video de 10 minute. Bine, o să încep să fac videoclipuri, dar încerc, pentru că, bă, nu prea încerc să fac pe telefonul meu, că acum sunt în camera telefonul. Că nu prea mare mire ceva, da? Nu știu, nu, cred că o să mai am instalat eu câteva zile. Să fac videoclipuri cât mai lungi, adică de vreo 20 de minute acolo să fie.
videoclipul meu. Da. Da. Bă, eu știu ce n-am spus pe videoclipul de azi, că ăsta e al doilea videoclip de pe acest canal. Wow. Deci eu să las audio aici, Cybertac-ul. Da, să las aici. Și da, o să iau mașini de aici. Nu să aici. Deci iau fix pe asta. Asta o să iau. Are și nitro. O să iau pe asta. Repede, tancă și gata. Da, decent. Chiar mă bucur. Adică am găsit 9 bombe. Hai să vedem câte gloanțe de la tank în ghite. Deci încerc să-l foarte mai repede. Că n-am ce să fac mult. Ok. O să încerc să le iau cât mai repede. Ok. O să trec pe aici. Nu o să mă lipesc de zi. Că dacă mă lipesc, o să apară m-am învățat. Da, repede. Bagă și fură. Nu vreau să iau de mic. Nu vreau să se întâmple nimic rău. Nu vreau, n-am chef. Fugi. Doar fugi. Și nu. Fugi. Doar. Bine, acum cred că maxul meu a destul de random. Să vă place, ziceți, scrieți în comentarii. Bă, Robert, mie îmi place melodia ta. Scrieți așa. Și dacă vă uitați la mine, asta o să spun aici. Pentru cei care se uită la mine, până acum cred că am doar 3 oameni care se uită la mine în acest moment. Lăsați un emoticon zâmbăreț. Scrieți că mie îmi place melodia ta sau nu îmi place. Da. Sper să vă placă contentul meu. Sunt nou pe YouTube. Pentru cine nu știe, toată lumea nu știe că sunt nou. Pentru că sunt nou. Dar nu vă așteptați la multe chestii wow. Adică să zici, bă, ăsta e mai tare ca Ganicul și e nou pe YouTube. Bine, nu cred că o să aud de la nimeni chestia asta. Adică sunt cât de sincer se poate, mamă. Dar nu mai mă lasă ăștia să fac experimentul meu. Lăsați-mă, mă, tot, tată, în pace. Eu nu pot să fug și eu aici. Mamă, 3 mașini am după mine. Fugi. Doar una mai vine după mine și un elicopter. Nu, că eu trag. Încep să trag. Bă, lasă-mă, bă, odată în pace. Știu că e viața mea, dar mai lasă-mă în pace. Hai, că fugim. Yes! Am pierdut pe ăla, hai. Doar mai trebuie să scăpăm de helicopter. Ok. Aici s-a bărtrăcul nostru. Trebuie să scăpăm mai întâi. O să las tancul aici. Iau mașina aia. Acolo. Eu fix acolo. Și așa gata, iau mașina asta. Cum știi cu ea? Cu tremur. Îi bate. Când am clicat pe ăla, au apărut alți polițiști. Da, nu. Nu, de ce n-am nitro pe ăsta? Încă s-au rătăsat. Mamă mie.
Da. Bă, și dacă nu prinde măcar 100 de, adică măcar 5 like-uri, 10 like-uri la 5 de clip, eu mă las. Minim 3 like. Și maximul e 10 like-uri. Și poate o abonare acolo să dai și tu. Te rog, să fii drăguț. Apesă și unul pe te rog. Te rog, și poți să postez cam zilnic, așa, nu știu. Am și eu atribuțiile mele și de asta, nu știu cum o să fie programul de putare, poate de asta mă dă și Milica. Nu știu, o să vedem pe parcurs cum postez și ce fac. Bă, poate mi s-a dus și mie melodia aia. Da, mi s-a dus, așa, că parcă e prea liniște și de asta. Hai. Se aude doar vocea, nu se aude zgomotele din joc. Hai. Mergem. Și să distrugem asta, mai întâi. Hai să poziționăm tancul. Bă, tragem direct pe acolo. Hai mă să tragem direct, să vedem câte de-astea înghite. Hai. 3. Sunteți gata? 3, 2, 1, și. Una. Putem să zicem una? Că lângă a nimerit. Cred că s-a dus și tancul și s-a dus și... Mamă. Stai bă, cyber, dracule. Ha, e bine acolo. E bine acolo, că mă nu fie așa. Bă, putem să zicem că te-ai încranchițit una, chiar dacă nu l-a lovit. Deci unul. Eu cred că l-a înghite mai multe decât... Nu cred că înghite mai puțin decât bombe, adică vreo 3, cred că o să înghită. Deci un tank, totul, nu cred că Hai bă. Pleacă de acolo. Nu, lasă-mă în pace. De ce nu mă puteți lăsa în pace? Uite, ieși-mă, nu mă lasă în pace. Te rog. Asta-i YouTube. Mamă. 4, până acum, dacă nu este 4. 4 am găsit. 5 am găsit. 5. Eu v-am zis că înghite mai puțin. Da. Și cam asta e de pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut. M-am amutat. Nu mai trecem de câteva ore așa la mișto, la camping. Încă sunt post. Da, și sper că v-a plăcut videoclipul. Mi se pare că nu e foarte greu să distrugem și noi ăsta. Doar trebuie să-i dai de multe ori cu bombele de vreo 9 ori, iar cu tancul de 5 ori. Nu faci niciodată. Da, nu văd, adică